Stimați reprezentanții ai mass media, bună dimineața la toată lumea și dorim să vă mulțumim pentru că ați dat curs invitației noastre la briefingul organizat de astăzi. Stimați reprezentanții ai mass media, stimați cetățenii Republicii Moldova, i-am alături de mine pe colegii mei care îi cunosc de ani de zile. După cum vedeți, nu este unul, nu este doi, suntem o echipă întreagă. Împreună reprezentăm un grup din 14 deputați ai fracțiunii Partidului Comuniștilor de Republica Moldova. Persoane cu experiență, competente, oneste, persoane care își văd viitorul lor și a copiilor lor aici, acasă, în Republica Moldova, care doresc și știu cum să schimbe lucrurile spre bine. Ne-am adunat astăzi aici, împreună, pentru a transmite dumneavoastră și prin intermediul dumneavoastră tuturor cetățenilor Republicii Moldova un mesaj important. O decizie istorică. O decizie prin care oferim o șansă pentru salvarea Republicii Moldova. Suntem foarte îngrijorați de situația social-economică și politică din țară. Noi, ca membri a unei fracțiuni parlamentare ce deține o cincime din numărul de deputați, intenționat am fost puși în situația să privim pasiv la ceea ce se întâmplă astăzi în țară. Considerăm că, având mandatul alegătorilor, avem nu doar dreptul, dar și obligația de a întreprinde măsuri radicale, concrete, măsuri ce vor da o șansă de a reveni la normal Republicii Moldova. Nu putem lămuri alegătorilor de ce partidul își schimbă poziția diametral opus de la o zi la alta. Nu putem explica alegătorilor